Sunt mândru că-s român, cu inima deschis o spun și mulțumesc lui Dumnezeu. M-au ocrotit când mi-a fost greu. Să rămână, mulțumim frumos. Prima melodie să fie fără dedicații și după aia cât vrei tu. Ia-o-ți. Of, Doamne, cât am stat, prin Anglia am plecat, am colindat țările și-am trecut hotarele. Am muncit prin țări străine să câștig lirele sterline. Mi-am lăsat familia pentru o viață mult mai grea. Tot așa, lasă-o tot așa, tot așa pe fofia de... Am plecat din țara mea pentru o viață